Sărăuna, mătușa dumneavoastră aveți cimitir Da. acasă? Ați trecut până un cimitir mic, nu acela e a nostru. Aha. Da. Și fiecare casă cu cimitir. Aproape fiecare casă, că mai dealurile sunt mari și nu le mai pot duce mortul, ales iarna, pe uneori mere cu el. Și așa e mai bine pentru toată lumea. Așa e mai bine pentru toată lumea. Și aveți, știu eu, decedați și în alte cimitire sau numai în cimitirul dumneavoastră de familie? Numai cimitirul nostru. Bătrânii, strămoșii, poate au avut alt cimitir, dar noi aici îl avem aici. Aici e bunica mea, născută în 1903, răposată în 1966. Aici e bunicul, născut în 1895, răposat în 1948. Așa s-a obișnuit, aici au fost înmormântați bunici, părinții mei, și apoi o verișoară, copiii ei. Dar pentru dumneavoastră e mai convenabil să îngropați aici? Nu Da, aveți da, un cimitir în sat? Da, aici, pentru că sunt în apropierea căsă și ne place să Distanțe luăm. mari dacă ar fi un cimitir Da, în da, sat. da. Așa a rămas. Și aici e proprietatea noastră, în Da, grădina da, în noastră. grădina noastră, în grădina căsă. Câte generații? Sunt bunicii mei, sunt părinții mei, atât. Și verișori, unchi, verișoare și atât ai numai. Și au fost încă doi vecini care s-au înmormântat aici, vecinii de-a noștri. Ce faceți când treceți pe aici prin Noi grădină? luăm câte o buhoiană de pe cimitir, ne mai uităm pe la cruci, pe la... Aducem aminte mai E și mai bine întreținut pentru că e aproape să Da, da, e aproape, mai bine întreținut. Explicația este simplă și concisă, mai ales prin faptul că casele sunt îndepărtate, distanța este mare de la una la alta și mai ales drumul este inaccesibil, din câte se vede. Acum se lucrează la drum, din păcate, cam târziu, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Aceste cimitire sunt aproape la fiecare în curte pentru că, cum ziceam, sunt casele îndepărtate una de alta, iar în tradiția noastră veche răsăriteană, a cărui biserică suntem noi greco-catolici, preotul merge la credinciosul a trecut la cele veșnice, merge la casa lui și face câteva rugăciuni pentru sufletul răposatului. Și tot acolo procesiunea mormântării este dusă la bun sfârșit. Tot la casa Asta lui, se în face, grădină. da, în final, tot acolo se ajunge ca să fie în ogorul în care a și muncit, în care a trăit, în care a și murit. Așadar, este o procesiune, putem spune, veche și simbolică pentru poporul român din aceste locuri, pentru poporul credincios. Dumneavoastră, de fiecare dată când aveți de oficiat o slujbă de înmormântare, practic, mergeți la domiciliul clientului și acolo se întâmplă, toate de la A la Z. Nu mai aveți de parcurs distanțe până la un cimitir Da, central. sigur, da, așa și este. Așa și facem, cum puteți observa, în acest loc minunat. Câte astfel de cimitire putem spune că sunt în localitate? Sunt destule, aproape la fiecare casă. Poate și mai multe. Și fiecare om cu cimitirul lui, Da, să zicem așa. apoi mai în jos Sunt peste 100, să înțeleg. sunt cam peste 100, sunt destule. Deci aproape la fiecare casă și mai multe.